Doamne ajută! Ne bucurăm că putem să fim astăzi alături de dumneavoastră și o să vă prezentăm niște zâcări și niște hori vechi din țara Moților. Și o să încep cu niște semnale de tulnic. Tulnicul, instrumentul de aici, care era folosit pentru semnale. Acolo la munte, casele sunt răsfirate, sunt așezări risipite și mai de mult, numai prin tulnic se puteau anunța, că nu erau telefoane, cum e acum. Și prin asta se transmiteau semnale. Și se chema drăguța, se chema oamenii la joc, când intra popa în biserică, tot felul de semnale. Astea au fost câteva semnale